Salutare, dragi prieteni! Astăzi discutăm despre cum o tot lălăie America, ne dând permisiunea pentru loviturile ucrainene cu arme americane cu rază lungă în adâncimea Rusiei. Ieri a venit rândul purtătorului de cuvânt al Departamentului de Stat al Statelor Unite, Matthew Miller, și discutăm despre cum s-ar putea învecina România cu Rusia, în ce circumstanțe ar putea rușii ajunge la gurile Dunării. Astăzi am o zi mai nervoasă și o să-mi dau drumul la gânduri, mai mult decât de obicei. Pentru că, iată, Statele Unite tot tărăgânează aprobările pentru Ucraina. Ucraina nu are nevoie de permisiunea Statelor Unite pentru a riposta împotriva țintelor din adâncurile Rusiei, poate folosi armele pe care le fabrică singură. Cât cinism și câtă ignoranță în această declarație. Purtătorul de cuvânt al Departamentului de Stat al SUA, Matthew Miller, la un briefing din 30 septembrie spune: sunt o țară suverană și pot folosi armele pe care le-au făcut și sunt multe. Uitați-vă la programele pe care le-au pus în aplicare în ultimul an și, de asemenea, dacă vă uitați la armele pe care le dăm, le-am clarificat că le pot folosi pentru a riposta împotriva țintelor rusești de peste graniță de la care sunt efectuate atacurile. Deci Ucraina are un număr mare de mijloace de apărare. El a menționat că SUA se uită mereu la instrumentele suplimentare pe care le poate oferi Ucrainei. Ca răspuns la o întrebare clarificatoare cu privire la motivul pentru care Statele Unite încă nu ridică restricțiile asupra loviturilor cu rază lungă de acțiune în adâncimea Rusiei cu arme americane, purtătorul de cuvânt al Departamentului de Stat a menționat că Statele Unite iau în considerare toate posibilitățile, toate tacticile și tot sprijinul oferit către Ucraina în ansamblu. Și când aprobă orice nou sistem de arme sau orice tactică nouă, se uită la modul în care va afecta întregul câmp de luptă și întreaga strategie a Ucrainei. Miller a spus că acesta este ceva ce SUA vor continua să facă. El a reamintit de asemenea că în timpul vizitei președintelui Ucrainei, Volodymyr Zelensky, în SUA, președintele Joe Biden a anunțat un ajutor militar suplimentar pentru Ucraina. Ok, și ce o să facă ucrainenii cu bombele cu planare JSOW? Le vor arunca peste graniță în loc să le arunce peste depozitele și aerodromurile rusești aflate la sute de kilometri? Păi, peste graniță pot da cu artileria de 155 de milimetri, care bate la 50 de kilometri, și puțin mai departe pot da cu HIMARS. Am așa o bănuială că SUA pun botul la amenințările nucleare ale Kremlinului. Nu vreau să zic mai mult, pentru că sunt extrem de sictirit de toată vrăjala Pentagonului. Ziua 951 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al Forțelor Armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 1 octombrie 2024, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei din 24 februarie 2022 se ridică la 654.430 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi grele pe frontul din Ucraina, între care 1370 de militari, 9 tancuri, 44 de vehicule blindate de luptă și 33 de piese de artilerie. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Ieri, 30 septembrie, președintele Zelensky a ținut o ședință a cartierului general al comandantului șef suprem, dedicată personalului brigăzilor și furnizarea de arme și echipamente trupelor ucrainene. Președintele a spus că a vorbit în detaliu și foarte mult timp cu comandantul șef al Forțelor Armate, generalul Oleksandr Syrskyi, și cu șeful statului major, general-locotenentul Anatoli Bargălevici, mai mult de 2 ore și jumătate, rapoarte despre fiecare dintre primele linii ucrainene. Este o situație foarte dificilă, a spus Volodymyr Zelensky.
Da, este o situație extrem de dificilă în Donbass, la Vuledar, la Pokrovsk, iar Casa Albă se coiește dacă să dea sau nu permisiunea Ucrainei pentru a gâtui aprovizionarea mașinăriei de război rusești și să lovească aerodromurile de pe care rușii lansează atacuri devastatoare asupra liniilor de apărare ucrainene. Ce rușine! Asta în timp ce Putin mobilizează noi recruți, mai precis 133.000, și mărește bugetul apărării cu 30% pentru anul 2025. Politica asta a Occidentului de a oferi arme Ucrainei și aprobări cu țâriita este una catastrofală, dragi prieteni, care ne-ar putea face, Doamne ferește, vecini cu rușii la gunurile Dunării. Cât să mai reziste și ucrainenii în condițiile în care rușii încă au supremație aeriană, iar avioanele F-16 promise Ucrainei sunt undeva la 10% din volum. Ucraina luptă cu o mână legată la spate, în timp ce rușii lansează atacuri aeriene devastatoare cu bombe cu planare asupra liniilor de apărare ucrainene din est. Iar băiatul ăsta, Matthew Miller, vine și ne anunță seren că Ucraina are propriile arme cu rază lungă de acțiune. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați link-urile din comentarii.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.